tu poți să fii sau poți să muncești să fii un super om. Adică un om cu super calități, cu super capacități, cu super abilități, mai presus decât mediocritate, cu acele capacități și abilități superioare care își va croi prin drumul său individual, autentic, original, ceea ce înseamnă o ieșire din acest sistem social, adică nu va fi încadrat de niciun alt regim de gândire venit din exterior, pentru că el va avea propria lui gândire, propria lui autonomie, va avea propria lui putere de a nu mai depinde de condițiile sau de beneficiile sau de ajutorul din alte ierarhii sociale și va fi un om stăpân pe sine. Prea îndrăgiții mei prieteni, conducerea nevăzută a lumii, cei care sunt în spatele acțiunilor și schimbărilor de rang înalt, cei care sunt în spatele cortinei, în spatele președinților, a corporațiilor, a liderilor, cei care sunt în spatele acelor care stau pe scenă, cei care îi conduc pe aceia care stau pe scena lumii, toți aceștia conduc din spate și au tot timpul un protocol foarte bine rânduit, organizat, un modus operandi care respectă de mii de ani. Tot timpul îi anunță spre beneficiul populației ce se va întâmpla, ce vor implementa, ce schimbări și reglementări vor aduce în viitor apropiat oamenilor de rând și cum se vor face aceste măsuri. Ei bine, noi nu o să vedem aceste lucruri direct, în plan direct pe TV, nu o să apară mare pe TV să ne se spună asta, ci sunt mesaje date prin foarte multe instrumente de propagandă, cum ar fi, de exemplu, cărțile de literatură, unde prin multe povești emoționale apare acolo o dramă, o stare intensă și omul primește, de fapt, printr-o emoție, printr-o inducție în starea lui de trans, pentru că orice emoție, de fapt, intră mai adânc în subconștient decât una logică și atunci omul primește un text, o poveste și va acționa în viitorul său cu mesajele sau cu textele inoculate în acest text al cărții și nu va mai gândi prin propria lui autenticitate. Dacă ai văzut desene animate cu familia Simpson, cum Tom și Jerry, sunt alte metode de a influența mintea omului. Dacă când erai mic te-ai jucat cu jucării diverse, cu jucării tematice pentru copii, pentru că acești copii, când vor crește mari, vor adera mai rapid la ideile primite în subconștient când erau ei prichindei și după aia, când sunt mari, au o idee să facă ceva, dar de fapt ideea aia a fost de mult inoculată în subconștientul lor și astăzi ei doar recepționează și reacționează fără să mai știe că este o idee inoculată în mintea lor, fără să fie participarea sufletului lor acolo. După aceea se mai fac prin foarte multe filme, enorm de multe filme de la Hollywood, cum ar fi Dune, Star Wars, Matrix, tot felul de povești emoționale care au așa trăiri intense și foarte multe simboluri unde se inserează mesaj subliminal printr-o inducție hipnotică, iar omul este deviat de la gândirea lui proprie și nu mai poate să gândească prin propria lui autenticitate. După aceea se mai fac prin piese de teatru, unde sunt foarte multe mesaje puse și ascunse în texte, care după aia, printr-o emoție intensă, sunt iarăși inoculate în subconștient omului și această inducție devine reală. Când omul pleacă acasă, peste o zi, două, trei, îi vine să facă ceva, dar de fapt acea gândire nu era a lui, ci a primit-o dintr-un teatru pe care el a văzut în urmă cu câteva zile. După aceea se fac foarte multe astfel de acțiuni și de înștiințări prin educația instituțională încă de când suntem prichindei, unde se inoculează foarte multe idei folositoare vieții profesionale, folositoare societății, dar nu folositoare ființei sufletești, nu folositoare mântuirii și desăvârșirii sale. Aceste înștiințări se mai fac prin concerte de scenă sau prin clipuri muzicale unde sunt foarte multe mesaje subliminale, inoculate prin foarte multe emoții, prin dans, prin dispoziție, prin stare și altfel subconștientul omului este iarăși inundat cu acele mesaje și nu poate să se întoarcă la mintea lui originală și nu mai poate să facă asta. Prin instrumente și antene electromagnetice, cum ar fi instrumentele HARP, care modulează și influențează vibrația electrică din creier, astfel omul este așa, o undă îi vine foarte puternic în cap și nu mai poate să gândească iarăși pentru propria lui folosință. Și în ultimul rând se fac prin instrumente de propagandă, mass media și social media, unde prin generarea de frică, de știri, de teamă, se dezechilibrează amigdala și astfel apare frica, pentru că amigdala, dacă ar fi să se întoarcă, omul ar avea curaj și astfel omul nu mai are acces la adevărata și puterea lui creatoare și astfel începe să dispară creația din el sau puterea de creație din el și începe să fie doar obedient. Ce legătură au acest lucru cu subiectul nostru de astăzi? O să întrebi, ei bine, motivul este că oriunde tu mergi în această lume, în orice mediu social mergi tu, există o încadrare sau un cadru care servește unui alt cadru sau unui alt lucru funcțional social
Și noi toți, ca furnici aici, facem parte din acest sistem social care de fapt este o gândire mai înaltă și vedem cu timpul că acest sistem mai mult ne folosește el pe noi decât îl folosim noi pe el. Și de asta, hai să încercăm să înțelegem acest proces ca să vedem dacă suntem suficient de curajoși să ne cunoaștem mai mult pe noi și să ieșim din gândirea care ne-a fost împrumutată ca să ne pună la treabă fără să vrem. Ei bine, îți dau un exemplu ca să fie poate mai clar. Ce face astăzi anestezista? Servește chirurgului, iar chirurgul servește pacientului. Ce face astăzi, să spun, o secretară, pe lângă faptul că ține secretele directorului, și servește directorului? Ce face o fabrică care șlefuiește lemnul? Servește construcțiilor de case de lemn și așa mai departe. Fiecare structură socială servește alte structuri sociale și astfel se creează un sistem social imens. Ei bine, aceste ramuri formează aceste ierarhii sociale care sunt identice cu ierarhiile spirituale, pentru că de acolo vin aceste concepte, de acolo vin aceste idei de organizare, iar astfel oamenii aici în plan material vedem și ne dăm seama și ne prindem că suntem antrenați, angrenați și responsabili într-un plan material ca să ne formăm disciplina pentru a deveni capabili să susținem după aia organizarea din planul celest, din planul divin. Fiecare structură socială creată aici pe pământ, care este similară cu cea din planul celest, servește alteia, deci o parte socială susține pe alta. Dacă una lipsește, sistemul cu aceste structuri incluse colapsează și atunci joburile oamenii intră în dram, intră în declin, intră în diverse probleme de viață. Și încă un exemplu poate să fie mai clar: dacă anestezista astăzi își dă demisia și se apucă peste noapte de cripto, că pare așa profitabil, chirurgul mâine când vine la treabă nu-și mai poate opera pacienții și astfel oamenii mor pe capete, nu mai au de către cine să fie anesteziați și după aia operați. E bine, ne putem gândi așa, dacă vrei, la o scară mai mare, că cineva sau mai mulți oameni în această lume, ca niște arhitecți planetari, ca niște arhitecți naționali, locali, dacă vrei, gândesc, plănuiesc aceste sisteme sociale la scară planetară, națională, locală, sătească, comunală, nu contează pe ce nivel vorbim, contează că acest sistem este făcut peste tot și de fapt acest sistem este creat ca să se susțină unul pe altul și din el însuși, fără să fie nevoie ca acel arhitect care a creat acest sistem să mai intervină în a-l modifica. Și astfel sistemul se întreține pe el însuși și susține un alt sistem în afara lui ca să funcționeze la un nivel mai mare. Și astfel toți oamenii care sunt în acest sistem încadrați și programați își fac foarte bine meseriile și așa decurg lucrurile bine pentru societate, dar nu pentru individ. Dar vei întreba din nou, ce legătură are asta, Alexandru, cu subiectul nostru de astăzi de a fi noi super oameni și super puternici? Ei bine, tu poți să fii sau poți să muncești să fii un super om, adică un om cu super calități, cu super capacități, cu super abilități, mai presus decât mediocritate, cu acele capacități și abilități superioare care își va croi prin drumul său individual, autentic, original, ceea ce înseamnă o ieșire din acest sistem social, adică nu va fi încadrat de niciun alt regim de gândire venit din exterior, pentru că el va avea propria lui gândire, propria lui autonomie, va avea propria lui putere de a nu mai depinde de condițiile sau de beneficiile sau de ajutorul din alte ierarhii sociale și va fi un om stăpân pe sine. Pentru a nu ajunge la aceste capacități de a fi omul autosustenabil și de a fi autocefal, el, din păcate, încă de mic, încă din primele zile, prin părinți, familie, societate, religie și o grămadă de alte feluri de educație, este inoculat cu aceste mesaje în subconștientul său, prin programe foarte atent selecționate și rânduite, încât să reușească să nu mai gândească pentru propria lui ființă. Îi se formează, dacă vrei, un alt instrument de gândire care nu este al lui, nu-i aparține lui, care influențează alegerile, deciziile și mișcările în folosul colectiv și nu mai gândește pentru propria lui mântuire, pentru propria lui putere sufletească, așa cum aceste păsări care tot cântă aici în acest copac își servesc ele însele, mai întâi, după aia servind colectivului și pe mine cântându-mi. Și este foarte pertinent până aici, pentru că o să ne gândim așa: ok, asta face pentru colectiv, dar cum rămâne cu mântuirea, cu individualitatea, cu autenticitatea, cu puterea noastră interioară? Ce facem cu asta? Cum o creștem? Ei bine, omul poate funcționa ca o albină pentru stup și nu va putea, din păcate, să fie matca din stup. Aici este cheia, cum spunea și William Shakespeare la 1600, a fi sau a nu fi.
Asta este întrebarea, adică a fi tu în tine însuți echilibrat, autocefal, autosustenabil, gândind prin tine, pentru ceilalți, sau a primit doar niște idei și a lucrat cu ele fără să fie cineva acasă. E bine, albina din stup, dacă ne uităm, va fi aptă, sau hai să spunem altfel, va fi o albină din stup doar dacă nu va crea, nu va inova, nu va conceptualiza, nu va învăța, nu se va educa, nu va face ca din experiență să fie o învățătură, nu va putea să treacă prin suferință, nu va ști cum să ia în experiențele vieții ceva util, pentru că toată viața va rămâne într-o singură meserie, într-un singur job, va avea un singur domeniu de activitate și va primi, fără să verifice doar idei din afară, va primi direcții, task-uri, sarcini, fără să mai fie disponibil să știe dacă este bine pentru el ceva și doar va urma un protocol și astfel va fi doar o albină serviabilă stupului, fără să fie o posibilă matcă. E bine, o albină ce face sau un om încadrat într-un astfel de mecanism social va urmări Netflix, va merge la concerte, va asculta muzică care înseamnă artiști, actori, toate piesele de top, toate aceste mișcări de entertainment care îl fac pe așa doar să se simtă bine fără niciun fel de sens și astfel această distracție îi va lua mintea și mintea lui va deveni apatică și după aia va putea să ajungă să nu mai conceapă un alt fel de sistem de viață. Nu va mai putea să iasă din acest sistem și va rămâne toată viața o albină fără să ajungă vreodată să fie o matcă într-un stup. Și astfel, pentru a fi o matcă într-un stup, atunci este nevoie de o altă gândire încât să se ajungă omul pe sine însuși să conducă și un roi de albine din stup încât să mișune prin jurul său pentru un scop mai mare decât stupul, adică mai mare decât o grada proprie și astfel omul, dacă nu va sta îngrenat și inoculat cu aceste programe și idei sociale, va avea șansa, va fi disponibil printr-o muncă și un efort propriu și printr-o suferință voluntară, conștientă proprie, să gândească într-un fel nou, să ajungă să-și organizeze viața și să se structureze pe el însuși la fiecare plan social, culinar, gastronomic, cultural, istoric, financiar, politic, relațional, nu contează, pe orice fel de plan, să-și facă din experiențe propria sa înțelepciune, căutând într-una și să nu mai fie ca o albină din stup, ci să fie ca o matcă, pentru că mai întâi el trebuie să fie capabil să se autosusțină ca după aia să susțină și pe albinuțele sau pe oameni din jur care îi pot duce ideile mai departe. Dar pentru asta omul are nevoie de para și de supracapacități. Supra și paranormal, adică să funcționeze la o capacitate și o abilitate maximă mult mai mare decât este acum omul în această parte de funcționare a vieții sale. Și nu vorbim neapărat despre acele lucruri spuse în multe cărți sau în multe filme, nu vorbim despre telepatie sau despre magie, despre telechinezie, despre percepții extrasenzoriale, despre clarviziune, despre bilocație sau despre decodificările din planul astral, pentru că foarte mulți acum sunt profeți astăzi, ci vorbim de chestii mult mai simple, adică de a fi un super om care se responsabilizează să-și exerseze zilnic intuiția, percepția, inteligența, implicarea și responsabilitatea în moment. Toate acestea pot deveni superioare mediocrității și condiției de rând a oamenilor dacă ajunge să exerseze și dacă își propune ca în această viață să aibă zilnic câte un exercițiu sau mai multe ca să iasă din mediocritate. E bine, în acest masterclass pe care noi îl facem aici, vei descoperi ceva uluitor, ceva mare, care va fi acest protocol pentru un super om, adică capacitatea de accesare a puterilor supra- și paranormale, cu foarte multe exerciții, experiențe și practici care le-am văzut în foarte multe cursuri din lume și vreau să le etalez, să le împart cu cei care au zilnic puțin timp ca să-și antreneze aceste imense forțe interioare care vor duce la suprafață acele latente posibilități dinăuntru și îl vor face pe om să ajungă la practic o parte utilă vieții sale interioare, o parte utilă divinității și o parte utilă colectivității, încât să fie fără un scop egoist că am eu puterile astea, ci să fie doar serviabil acestor ființe, adică eu cu mine, eu cu Dumnezeu și eu pentru voi și astfel să fie o ființă completă. Și dacă vrei să vezi acest masterclass, să-l accesezi, dă click pe linkul de mai jos și accesează-l. Și din acest motiv ține minte că tot timpul înțelepciunea minții tale, vigilența minții tale, capacitatea emoției și iubirii tale de a te iubi pe tine și după aia pe ceilalți, în timp ce îl iubești pe Dumnezeu, să dăiune mereu
înăuntru tău încât să faci în fiecare zi ceva memorabil și care să te sperie și care să fie greu ca să ajungi să fii un om mai puternic, mai zdrav în propria ta ființă și să devii un super om. Să-ți fie de bine!